mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Mami să trăiască, mami să trăiască, la mulți ani. La mulți ani, mami! Și acum suflăm lumânărele. La mulți ani, mami! Și acum, mami, cadou de la Adra, citește-l, te rog. Tot? Simona, regina universului. Cu tine nu-i mereu ușor, dar fără tine ar fi mult mai greu. Îmi ești dragă când te enervezi, pentru mine tu ești supereroină. Îți mulțumesc că mă faci mereu să zâmbesc, că ai încredere în mine, dar și spui mereu ce gândești. Că te pot suna la orice oră și știu că ești întotdeauna aici pentru mine. Că-ți faci mereu timp pentru mine și toți gărgăunii mei. Că-mi ții mereu spatele și știi cum să mă consolezi. Îmi place că te ții mereu de cuvânt când încep să divaghezi, că ești o persoană atât de organizată, chiar sunt. Că nu întârzi niciodată, că ești bine dispusă din zor de zi, că ești întotdeauna finuță, că nu poți să te miri niciodată, că ai cuvintele la tine, că răspundești vibrații bune, că ești grijulie, că ești întotdeauna frumoasă și foarte originală, că uneori nici tu nu știi ce vrei, spiritul tău de competiție, că fiecare zi cu tine este o aventură, înțelepciunile tale după un pahar în plus, că ești vocea rațiunii mele pentru mine, tu ești James Bond pentru rezolvarea problemelor și Sherlock Holmes pentru găsirea informațiilor secrete pe internet. Mă mândresc cu tine pentru că ești o câștigătoare născută. Tu ești cu ambele picioare pe pământ și eu cu capul nou, corect? Că depășești orice obstacol pentru că ești o femeie dragon, ingineră pentru rezolvarea certurilor. Îmi place că mă susții că nu mă pot aduna. Dacă vreodată îmi fac o prostie, te superi pe mine, ai amnezie, uiți cât de mult te iubesc, citește din nou această carte și nu uita să râzi mereu. Te iubesc. Te iubesc. Și eu vă iubesc pe toți. Hai, răzbit. Și pe tine râzi.